Bună ziua, oameni buni! Pentru cei care au dat like înainte de a vedea videoclipul, sunt Like Bosch. Și pentru cei care nu sunt abonați, să apese pe ecran aici. Uite, ca mine. Dar nu se apasă cu mouse-ul. Dar trebuie să... Stai că nici cu pisica nu merge că îl mănâncă. Cine? Pisica, pe mouse. Chiar, bă. Las că nu-i bai, ok. Băi, ce arunca facturile? Facturile sunt semne rău. Începem o nouă serie cu pisica, cu Doamne, vai de capul meu, piratul comedian. Piratul comedian. Ce face el? Pune glume! Ia-i... Arrrr! Spune Mariuca către Alin. Au, tu, Aline! De ce? Ce nu vrei să facem copii? Și spune ăsta, Alin. Bă, Mariuca, când îți sput una, faci 1000 de copii. Merge capul meu. Râdeți! Taci, băi, că râd. Băi, piratul ăla că e, uitați ce fac la ăsta. Ok, hai că mi-ai defectat un pic la ochiul. Ce-l viețea scumpul. Hai. Lasă-i mai departe. 3 piloți. 3. La un avion. Da, ce-i bă? 3 pasageri. Aha. Și un pilot. Pilotul spune: hei! Dar nu erau 3 piloți. Eu am glumit cu chestia aia. Dar tu glumești despre glume, bă? Da. Proba, ești mai prost ca mine. Glumeam. Ești mai prost ca mine. Bine, da, știu. Glumeam, nu știu. Ok. Și spune ăsta... Care? Pilotul. Care pilot? Pilotul către cei 3 pasageri. Hei, aruncați și voi câte ceva. Pierdem altitudinile raierilor. Unul a aruncat o piatră, unul a aruncat un bolovan și altul a aruncat o grenadă, fără cui. În jos. Da. Ce boi. Ok, tot pierde altitudine, s-au prăbușit, pilotul mort, pasagerii vii, sănătoși tuni. Ok, văd un om care înjură pe stradă. Păi, Doamne, dar de ce înjură așa? Păi mi-a picat o patră în cap. Patră sau piatră? Patră. Ăla trebuie să fie moldovean. Ok. Altul mere. Vede un alt om care înjură și cu capul spart. Mă, Doamne, dar ce ai pățit? A picat un bolovan în cap, e? Exact. Și vede o babă care se cacă pe ea de râs. Păi, Doamne, dar de ce râde așa, babo? Păi, am tras în părți atât de tare că mi-a explodat casa. Bă, pirate, dar ți-ai schimbat un pic skin-ul. Bă, îți trag un cârlic din ăsta, te arunc pe geam. De dacă te trag una de asta, țip. Bă, uitați acum un banc. Un american, ceh și român merg într-un tren. Toți sunt foarte bogați, în afară de român. Americanul ia o sticlă de whisky, ia o gură și o aruncă pe geam. Și el se întreabă, mă, dar de ce ai aruncat sticla? E că e scumpă, a zis românul. Bă, noi avem mult din asta la noi, e ieftin la noi. Cehul ia o halbă de bere de calitate, ia o gură și o aruncă pe geam. Și românul le zice, mă, dar de ce ai aruncat-o? Că e băutură, e bună, e de calitate. Și cehul zice, bă, dar din astea la noi sunt populare, bă. Le găsești și la stradă cu 2 lei bucata. Și după aia românul vede un țigan și zice, țigane, hai nu pica ce, îi dă 10 bani și îl aruncă pe geam. Și alții doi întreabă, mă, de ce ai aruncat omul pe geam, mă? Și românul zice, da, vă știți cât din ăștia avem la noi? Avem mulți și negri și se mulțesc ca iepuri. Ce amuzant! Doamnelor și domnilor, acum un alt banc. Un
cavaler trece sub doi canibali care sunt în copac. Ăia doi canibali se vorbesc între ei. Azi mâncăm conserve. Tu este mai prost ca cameramanul. Cameramanul este mai prost ca eu. Nu invers. Ok. Hai să nu prelungim vorba. Dar de ce să nu prelungim? Fiindcă de aia. Fiindcă de mere? Fiindcă de aia. De mere! Dementă. Ești dementă. De panou electric. Ok. Un om este capturat de canibali. Și canibalii îl întreabă pe om. Dar cum te cheamă, mă, nene, mă? Mă cheamă Andrei. Dar de ce vrei să știi, fraiere? Trebuie să știm meniul. De amuzant! Bulă cu strulă vorbesc. Și bulă zicea strulă, bă, strulul meu plec în Italia. Și strulă era cum era el bâlbâit, zice Da. bulă, bulă, de ce pleci în Italia? Și bulă zice, ca să fac bani. Și n-au trecut o lună, bulă se întoarce cu mașini, avioane, vile, toate prostiile, o sacoșă de bani, nu bancnote de 500 de euro. Da. Și strula zice, bulă, cum ai făcut toate astea? Și bulă zice, îți zic, dar să nu mai zici la nimeni că e secret. Și na, bulă merge la ea la terasa aia și bulă zice la strulă, mă, m-am dus pe un zbire în nord din Italia, pe turnul ăla din Pisa, știi? Și strulă zice, da, știu. Și văd de acolo când trece unul gras, mulți bani. Las-o că la mine și zic, pică! Pică, vezi, bă, că pică. Grasul se dă la o parte și ca recompensă, că am salvat viața, Da? îmi dădea câte o vilă, o sacoșă de bani, ceva pe acolo, un avion, o mașină scumpă. Și strulă zice, merg și eu. Strulă iară se urcă pe turnul din Pisa, vede că iese unul cu o valiză de bani gras bătrân. Da. Ia o cărămidă, o lasă și strigă pizda, mă, și că l-am omorât. Strulă mea la închisoare și sfârșit. Eu m-am căcat pe mine de râs. Hai să te caci. Într-un tip de canibali, copilul de șef și copilul șefului tribului îi zice la taxul, băi, tati, dar când mai mâncăm și noi ceva cărniță de om proaspătă, că de mult n-am mai mâncat. Și șeful zice, bă, îmi iau 2 flăcăi și mergem la vânat. Și după un timp se întorc și trec cu câte un sicriu în spate și copilul zice, mă, proștilor, iar ați adus conserve. Like, dați like. Îți dau mâine. Un alt banc. Vreți să vă zic că cameramanul un banc. Știți care e cel mai lung banc? Banc la infinit. Știți care e cel mai scurt banc? Banc! Ăla e cel mai scurt banc. Hai zi tu bancul tale. Ok, eu am cel mai scurt banc. Care? În tren conductorul. Este cineva fără bilet acolo, în fund. Eu, dar mi-l bag imediat. Amuzant și a fost cel mai scurt banc. Bă, nu fă gesturi masturbate. Iară, măcar fă off camera. Dacă vrei tot să o faci. Atunci, bagă off. Hai. Îți bagă un off în mutră. Deci să-mi pun peticul și la ochiul ăsta. Nu, îți pune pumnul. Lambi ochi. Dar mi ajunge doar la unul, nu știu la celălalt. Văd cu unul. Cred că nu vă place să mă vedeți cu ochiul vânat. Tu are ochi de om prost. Tu are față de tâmp și eu nu vis nimic la tu.
Ok, cameramanul tâmpit. Mă! Băi, zamba. Ok, N-apugeți ăsta, nici ceva arată. prințesă. Prințesa pulii mele. Ia ți bă ca un bou. Acum E cineva acasă? Ei, cum să nu fie? Nu, Atunci cine mi-a deschis ușa? tu singur. Văd 3D. Cred că but e prea mult Pepsi. Ok, o clipă. Oameni buni. Ce, zi un banc o dată și taci. Așteptați am spus. Oameni buni, să vă povestim. Ieri am fost la nuntă. De aceea Dar bine, n-am fost invitați. Așa am fost și noi să ne uităm. Eu cu ăsta. Da, și eu mai țineți minte de ce eram ieri atât de fashion? Da. Fiindcă, da. Trebuie să plecăm după ce filmăm. Și haideți să vă povestim Ce s-a cam întâmplat. Zi. s-au întâmplat lucruri amuzante. Eu am prins 1 leu și câteva bomboni. Eu am prins 10 bomboane și 1,90 leu. Eu am prins mai multe bomboni. Eu am prins 200 de pumnuri. Și o să-ți dau și ție câteva. Ok. Și știți, ieri am băut 3 doze de... Tu ai băut numai două cu una, ți-ai pierdut-o. Una mi-am pierdut, dar... Eu am băut 3. Și plus o sticlă de cola, jumătate de litru. Dar la ultima era cel mai distractiv. Da, că... Am mers să le cumpărăm pufuleți la mamele noastre și nu ne-au mai rămas bani. Ne-am cumpărat o doză de Pepsi cu gust de bere. Din ăla, Și prostie. le-am mințit pe mame că de restul banilor Ne-am cumpărat ciocolată. le-am mâncat, că suntem... De fapt am băut. Dar știi ce le-am mințit? Și acasă când mergeam spre casă, așa mergeam. Și ne... Bine, tu mergeai zigzag, că mergeam în sus-jos. Ok, și ne aruncam și cu prune și strigam ca nebunii. Tu strigai, eu am plecat după tine. Eu... Mă mai știi atunci când ți-am dat cu o chesă în picioare. Da. Cu coașa de chesă ce ai țipat. Eu scuteam fericire pe nas. De rău, dar să scoți când am fost să te pișăm. Ioi. Eu, de exemplu, mă credeam fetiță Powerpuff și vedeam pe cer unicorni care se beșeau cu curcubee. Bine, există un joc de pe Facebook numit Laboral, dacă vreți să-l încercați. Nu încercați. E super, încercați-l. Nu încercați. Tu l-ai încercat măcar? Nu. Nu-ți merge calculatorul, Nu. Am o sursă de căcat. De aceea uploadăm videourile pe calculatorul tău. Da, și de aia să și cu telefonul meu. Da, și de aceea eu încă mă mai cred fetiță Powerpuff. Încă nu te-ai trezit. Continuare. Hai zi un banc și... Da, zi un banc. Bine, un banc. Un banc care să fie în afară de banc. Fetiță Powerpuff. Atunci bancă. Banc, bărială, care să te râzi. Be. Uite bancul ăla ce fraier e. Gata, râdeți-vă de el. Bă, râd de tine. Mi s-a vindecat totul. Trebuie acasă. Nu. Chiar dacă ți-o vindecat tu furul ăsta. Ok. Cam asta a fost și pentru videoclipul începutul unei serii de azi. Dai, băie! Nu uitați Bă, nu mânca camera. Nu uitați să ne dați like, share și să ne spuneți în coment dacă să continuăm seria Sportul cu Grim. Sau să continuăm mai mult cu seria asta. Și dați-ne subscribe. În română, abonați-vă la canal. Și dați-ne share, like, comment, subscribe, iară subscribe, iară like. Și mai spuneți-le și altora de canalul nostru ca să fim vestiți și să nu ne mai urăscă nimeni. Tu, domnilor, mai ești aproape.
De asta e frumos. Ce mă mai sparge? Nu mă tare sparge! Mai merg așa. Be! Și cam asta a fost cu acest video, deci pa! Investeți de subscribe.